Zi ceau. Au. Zi-mă ceau. Salut, YouTube. Zi-mă și tu ceva, că-ți dau două. Bă, tu ești miner. Te-au puțin lag, dar în fine. Și bă, zi tu, ți-ai dat seama că se schimbă băiat. Yay. Bă, îți dau două. Aruncă-te în lavă și dă-i repede Isu. Hai, aruncă-te în lavă. Știi că te auzi lag, dă-i. Aruncă-te în lavă. Parkour Pro. Bă, vrei să vezi cum nimeresc apa? Fii atent, bă, cum să nimerești nimic. Ai mâncare. Bă, poți să stai porcul. Dă-mi porcul să-l tai. Și ce caută lava asta aici? Bă, zi-mi ce caută lava. Au, au. Știa, bă. Fii atent cum să scap. Bă! Sunt foarte puțini porci. Isu, vărb, tu, uite jos, așa. Stai, bă, dă-mi un semn. Dă-mi un semn sau ți-l sparg. Dă-mi și mie un semn. Nu, eu îl pun. Dă-mi un semn. Dă-mi un semn dacă vrei să vină. Că... Mă duc să fac rost de un semn. Hai, pa. Vreau să iau și... Las. Te auzi în lag de nu mai poți. Gata. Bă, ce s-a întâmplat? Te felicit că mi-ai dat Deni. Bă, cred că, nu știu, poate, cât să nu știu, poate filmez singur data care vine. Cred că așa o să fac. Na. Nu te duce voi, băcuță. Trece aici. Skyblock, pa. Comment. Faceți un semn din ăsta. Scrieți-vă numele în comentariu. Jos. Dar nu scrieți asta, că îmi scris așa. Așa. Sparg asta, asta și gata. Isu. Și că shop deschis. Faci un faci shop. Fac pat. Și bumți.
Bă, deschide-mi ușa. Eu sunt prieten cu tine, nu te comporta așa cu mine. Uite, bă, șop. Val. Cum să faci? Bă, mie îmi dai pe gratis, că sunt prietenul tău. Îmi dai pe gratis, bă. Porci! Da. Ceau. Bă, cum ară mai fain? Așa. Bă, scrie primul SG. Scrie prin ăsta. Că te auzi rât. Cum să mi-l pun? Așa. Sau... Dai, nu resource pack? Așa. Asta e tu, băiat. Doar că îi pune ăla și îi pune oriciușele. Isu? Așa. Stau eu. Bă, dă-i tu pa la mine. Așa. Așa, așa. Ce-ai? Așa. Asta vine aici. Bă, după aia intrăm la Survival Games. Așa. Așa. Magie. Bă, au mers magia. Așa. Bă, știi că te auzi în lag. Poink, poink. Așa. Băcuță. Așa. Bă, ce zici? Bă, ce zici? Să fac Minecraft modat? Să fac Minecraft modat sau nu? Sau măcar ce joc? Așa. Dai copacul, dai copacul. Da? Că mi-am târziu. S-a încheiat acest video. Bye bye.